Dragi ascultători și privitori ai canalului Izvoare de Har, vă invit să ne oprim pentru câteva clipe din ritmul grăbit al vieții și să ascultăm un cuvânt care poate schimba felul în care privim credința, lumea și chiar propria inimă. Richard Wurmbrand, omul care a cunoscut atât lumina cât și adâncul suferinței, ne arată că adevărata viață creștină nu începe atunci când ne simțim bine, liniștiți sau împăcați, ci în momentul în care Hristos devine locuitorul tainic al inimii noastre. Atunci când El intră, se schimbă totul. Modul în care iubim, modul în care iertăm, modul în care purtăm durerile lumii. În mesajul de astăzi vom descoperi împreună cât de mic devine euul nostru în lumina compasiunii divine și cât de mare devine chemarea lui Dumnezeu de a trăi nu doar pentru sine, ci pentru cei care suferă, pentru cei care plâng și pentru cei care au nevoie de o mângâiere. Vă invit să rămâneți cu noi. Ceea ce urmează poate să atingă adânc sufletul și să aprindă în fiecare dintre noi dorul după o credință vie care se vede în dragoste și în fapte. Domnul fie cu noi! Și acum, la textul meu este din Coloseni, capitolul 1, s-a citit acum, versetele 27-28, sfârșește 27 cu cuvintele: Hristos în voi, nădejdea slavii, pe El îl propovăduim noi. Hristos în noi, nădejdea slavii, pe El îl propovăduim. În primul rând, ca introducere, de tare departe ați venit pe meleagurile Americii și acum în America vă vorbește un evreu. Poate unii nu știți. Eu sunt evreu și frumoasa mea nevastă tot evreu. Și să nu spui nevastă, să spui frumoasa mea nevastă. Face bine. Și să vă spun acum ceva ciudat în ceea ce privește evreii. Săptămâna asta am primit, s-a publicat în Israel, că în America, în statul Tennessee, care e în sud, erau niște morminte vechi și erau niște inscripții acolo, dar nimeni n-a știut ce este scris acolo, că era o scriere care nimeni nu știa ce este. Și au venit savanți evrei și au găsit că inscripțiile sunt din veacul I după Hristos. Există, unii din voi știți, metoda carbon, nu știu cum, care stabilește vechimea unui document. Din veacul I și este scrisă în ebraică, în paleo-ebraică, așa zis, ebraica vremurilor de demult, și e o inscripție de evrei. Și este pentru prima oară o dovadă că mult înainte de Columb a descoperit America în veacul al XVI, evreii au descoperit America, în veacul I au fost evrei aici. Și acum lucrul interesant este, acolo în Tennessee trăiește un trib de piei roșii, indieni, cum se numesc ei, piei roșii. Tribul ăla se numește Cherokee, sunt multe feluri de piei roșii. Și ei au, cuvântul lor pentru Dumnezeu este Jehove. De unde până unde Jehove? A rămas de la Jehova. Cu mult înainte să vină ceilalți albi acolo. Și pot să vă mai spun încă ceva, a apărut o carte a unui Wiesenthal cu o bogată documentare că Christopher Columb, care a descoperit America a doua oară în veacul al XVI-lea, a fost tot un evreu creștin ca și mine. Și toți cei din echipajul lui, marinarii, erau tot evrei creștini, care erau supărați că în Spania era Inchiziția și ardea pe rug pe evrei. Și chiar dacă devenea creștin, tot te mai prigonea așa. Și ei au venit să caute o țară nouă în care să poată trăi liniștit. Așa că ați venit într-o țară în care au fost evrei acum 2000 de ani, care a fost redescoperită tot de niște evrei creștini, și uite, a dat Dumnezeu ca în seara aceasta să vă vorbească iarăși un evreu.
Și vreau să vă vorbesc despre cuvintele acestea, Hristos în noi. Hristos în ceruri nu-mi folosește mie la nimic. Hristos pe Golgota, jertfindu-se pentru păcatele mele, nu-mi folosește la nimic. Dacă nu devine Hristos în noi, dacă nu devine Hristos în mine. La Banca Californiei, bani ca la turci, câți vrei. Dar dacă banii nu sunt la mine, mie nu-mi folosește la nimic. America e așa bogată, o fi bogată, dar eu n-am cu ce să cumpăr o pâine dacă banii aceia nu sunt în buzunarul meu. Cultură în universitățile americane câte vrei. Dar dacă învățătura asta nu e în mintea mea, mie nu-mi folosește faptul că America e atât de cultivată. Și dacă Hristos nu devine o parte din mine, Hristos în noi, eu nu pot să am nădejdea slavă. Țin minte când m-am întors din închisoare prima oară, că odată am făcut 8 ani, după aia 6 ani. Când m-am întors din închisoare după 8 ani, într-o zi sună la ușă la noi, vine o fetiță să fi avut 8-9 ani. Ce frate, mai mă cunoști? Dar eu abia ieșisem din închisoare. Zic, nu te cunosc. Ce cum nu mă cunoști? Că mama mea mi-a spus că atunci când a fost însărcinată cu mine, a venit odată la adunare și ți-a auzit predicând. Eu am fost la adunare la dumneata și zice cum nu mă cunoști. Eu am fost în pândicul mamei sale. Dar așa cum un făt este în pândicul mamei sale, intră o femeie însărcinată, mai ales o femeie însărcinată în a 7-a lună, în a 8-a lună, intră 2 în odaie. Nu intră numai ea. Ea are în ea o altă ființă. Și când cineva se uită la Richard Wurmbrand sau la fratele Olaf sau la oricare, și dacă omul respectiv e credincios, întâlnești 2, nu 1. Este el și este Hristos care locuiește în el. Suntem 2 persoane care locuim în cadrul aceluiași trup. Acum, aceste 2 persoane sunt foarte diferite unul de celălalt, cum un copil e diferit de tatăl său și un soț de soție. Cel care locuiește în mine, în Richard Wurmbrand, nu e la fel ca Richard Wurmbrand. Richard Wurmbrand, ca orice om, are numai 3 preocupări. Toată viața lui are 3 preocupări. Prima este eu, a doua este eu și a treia tot eu. În engleză, tu se scrie you cu un Y mic. He, el, cu un H mic. Ea, cu un S tare mititel. Dar ai, eu, se scrie totdeauna cu un I mare, că cine este mai ceva decât mine? Nu? Eu. Și omul acesta, cel vechi, cum îl cunoaște, cum îl consideră Biblia, Richard Wurmbrand, cel dinainte de convertire, el e preocupat de eu. Are plăcerile sale, are gusturile sale, are țelurile sale, are idealurile sale și încă ceva, are păcatele sale, dar mai are ceva. Are grozavele suferințe ale sale. Eu am acum 80 de ani, mulți înainte. Deci, m-am mai spus, eu totdeauna spun mulți înainte, de la mama mea am învățat, totdeauna să-ți dorești singur, că cum îți dorești altul, nu știi dacă e sincer. Dacă îți dorești tu, e adevărat. Eu am 80 de ani. Așa au fost împrejurările vieții mele, nu de plăcere, ci pentru munca misionară. Am fost în 70 de țări până acum. Și sunt aproape în fiecare zi în altă casă, la altă familie în casă. Și când ajungi la vârsta asta, oamenii au o încredere și își deschid inimile. Și casa e frumoasă și te primește cu drag și fiecare zâmbește. Și când el pleacă, ea începe să spună ce durere are ea. Și când ea e la bucătărie, el spune ce durere are el. Și au necazuri unul cu celălalt, necazuri cu copii, necazuri cu părinți care nu înțeleg, necazuri în servici. Și până în necazurile lor proprii, descoperă câte unul, vine un om, are 70 de ani. 70 de ani. Și mă vestește, nu mă pot liniști că la 18 ani ce păcat am făcut. Nu știe nimeni. Nu l-a descoperit poliția, nu știe nimic, e membru în biserică, e respectat de către toată lumea și au trecut 50 de ani. Dar are zbuciumul ăsta sufletesc
Și mulți avem zbuciumul acesta. Și apoi marea durere când îți moare cineva drag. Ai fost cu un soț sau cu o soție atâția ani împreună. Toată parcă ți s-a tăiat mâna dreaptă, nu mai este. Și mai grav când ți-a murit un copil, grozav, durere. Sau când un copil a plecat în lume, sau cine știe ce, îmbolnăvire sau accident. Nevastă mea mereu spune că s-a dus prințesa Egiptului la râu și a văzut un coșuleț în râu, în apă. Și când a deschis cutia coșulețului, înăuntru era un copilaș care plângea. Și de câte ori deschis capacul unei vieți, descoperi plânsetul. Fiecare are o povestire cu plânsetul. Și plânsetul ăsta așa te preocupă, așa te obsedează, eu, ce numai pe eu l-am. Euul este întreaga frumusețe a vieții mele și euul meu este necăjit. Și acum, unii din voi poate că știți că există cărți apocrife ale Bibliei. Nu știu dacă știți. Există cărți în Bibliile ortodoxe și catolice și luterane, există aceste cărți apocrife. Sunt 14 cărți despre care Luther, renumitul gânditor creștin, și el le-a tradus în limba germană, și el a spus, nu sunt cuvântul lui Dumnezeu, dar sunt cărți bune pentru citit. Și există acolo o carte, a doua, Ezra, în care chipurile Ezra povestește că odată a fost într-un câmp și a văzut o femeie în mare plâns. Și a întrebat-o de ce plâns și a spus, cum pot eu să mă opresc plânsul? Că am avut și eu un băiat și băiatul meu a murit. Într-adevăr, e grozav când un tată moare și aia e o durere, dar ăsta e mersul naturii, nu? Să moară tată. Dar să-ți moară un copil, e așa ceva grozav și nu se putea conteni plânsul. Și el plângea împreună cu ea, Ezra. Și deodată apare un înger și îi spune femeii, de ce plângi atâta de mult? Plângi numai fiul tău, ăsta unul care a murit. Dar câte mame plâng? La plânsul lor nu iei parte. Dar pământul ăsta, care capătă în fiecare an atâtea mii și mii de morți, plânge pământul, asta nu e nimica pentru tine. Nu plângi pentru Ierusalimul care a fost dărâmat atunci evreii erau în robie babiloniană. Nu plângi că nu mai avem templu, că nu mai avem preoție. Toate preocupările lumii. Nu, numai eu, ce mi s-a întâmplat mie. Că i s-a întâmplat vecinului, eu pot să dansez și să cânt. Asta nu e nimic. Alături este un doliu, nu e doliul meu. Și o învață pe femeie și ne învață pe fiecare dintre noi să nu rămâi la dramele tale, nu rămâni la necazurile tale. Un copil m-a bătut tata, păi numai pe tine te-a bătut tata. Sunt atâția copii care mănâncă o bătaie. Și spui, e rău că există bătaie, mai bine faci așa. Ce rău e că există bătaie în lume și ce bine ar fi să fie toți copiii buni să nu mai existe bătaie, nu? Ar fi mai bine. Fiecare preocupat numai de ceea ce se întâmplă euului. Și acum există o mare mângâiere. În cea mai mare durere pe care o ai, există o mare mângâiere. Să găsești pe unul care are o durere mai mare și să-i fii lui de ajutor. Și oricât știu că dacă sunt aici atâtea sute, știu că sunt sute de dureri aici. Vă voi spune dureri mai mari. Și să vă lărgiți sfera. Am auzit aici rugăciune pentru misionar. În bisericile din România, asta era un defect. Atunci lucruri frumoase în biserici în România, n-au avut misiune în alte țări. Au fost și împrejurări grele pentru baptiști în România și în trecut și acum, dar care nu sunt scuze, nu era preocuparea misionară. Știi ce se întâmplă în lume? Ieri am citit un raport. Există în Africa o țară, Malawi. O țară, Malawi. Acolo sunt musulmani mulți. Să nu credeți că numai comuniștii prigonesc. Ce fac musulmanii e mai grozav încă decât comuniști. Au dat foc la biserici și au pus jos la pământ tineri creștini și cu sila ei trebuie să facă un anumit ritual la musulman care se face când devin musulman. Cu sila au făcut pe corpul lor ce trebuia și i-a făcut musulman cu sila și au trebuit ce i-a chinuit până când au spus Allah e singurul Dumnezeu și Mahomet este profetul său. Durerea lor nu e durerea mea. Spune Apostolul Pavel, cine plânge și eu să nu plâng? Mama tânărului ăsta care n-a fost statornic
și a zis cuvintele că de acum înainte e musulman. Păi câte lacrimi plânge ea? Câte lacrimi? Acum vreo 2 zile. Eu în fiecare zi primesc rapoarte de astea în fiecare țară, că misiunea noastră se ocupă cu asta. Știți de războiul dintre Irak și Iran? În Irak există creștini. Majoritatea e tot musulmană, dar au o minoritate creștină. Și în războiul ăsta au căzut irakieni prizonieri în Iran. Ce i-a torturat să devină creștini? Știți ce le-a făcut? I-a îngropat în zăpadă până la gât. Le înghețau degetele la picioare, dar până la picioare, de tot. Îngheța până nu devii creștin. Îngheța. La alții, dimpotrivă, turna peste ei apă clocotitoare să-i facă să devină creștini. Mi-a închipuit sipitele de durere ale acelora. Păi am admirat, așa mi-a plăcut orchestra asta cum a cântat. Dacă eu aș ști să predic cum știu ăștia să cânte, eu aș fi Billy Graham. Da, cântă foarte frumos. Corul cântă foarte frumos. Dumnezeu aude cântecele voastre și o să vă răsplătească. Dar Dumnezeu, când voi cântați așa de frumos, Dumnezeu aude tipetele ălora opărâți cu apă clocotitoare sau îngropați în zăpadă. Nu-i numai durerea ta. Sunt alte dureri mai grozave. De ce e nevoie să merg eu în Iran și de ce e nevoie să mă duc în Malawi? Dar în România săracă, unde oamenii stau la rând pentru o bucată de pâine și nu o găsesc și pentru niște lapte și nu găsesc. Și alții ați auzit probabil de Doina Cornea, ce au făcut, ce au bătut-o pe ea, fiindcă a îndrăznit să ceară, între altele, libertate religioasă. Și fratele nostru, Nestor Popescu, care l-a băgat într-o casă de nebuni, în casă de nebuni. Un frate al nostru, casă de nebuni. Știți ce înseamnă casă de nebuni? Închisoarea nu e nimic pe lângă o casă de nebuni. Nu e nimic. Te pune în cămașă de forță, care știți ce e, așa, o cămașă care nu mai poți să miști niciun, nu poți să miști mâna e legată așa. Îți dă de mâncare, dar n-ai o mână liberă ca să mânuiești o lingură și lingi mâncarea așa cum linge un câine. Și ai atâtea alte nevoi ale trupului omenești și te ține în asta și îți face fel de injecții care până la urmă te nebunesc. Și ăștia sunt fratele nostru, Nestor Popescu, de pe ăsta îl știm, câți ori mai fi ale căror nume nu le știm. Și în China, frații noștri sunt împușcați. Fiecare pomenește că eu am fost închis. Am fost închis 14 ani, asta nu e mare lucru. În Albania, fratele nostru Meșcala a murit acum de curând. De când am predicat ultima oară până acum, a murit fratele Meșcala după 43 de ani de închisoare. Mă uit la corul ăsta, ar trebui cam 3 din cor să facă 43 de ani. 40, vă dați seama, 43 de ani și a murit la vârsta de 84 de ani. Acum știți că după 70, totdeauna te doare ceva, ori te doare picioarele, ori te doare spatele, știți, de la părinții voștri bătrâni sau de la bunici, totdeauna. Și ai nevoie să te servească cineva. Dar la 84 de ani să fii în închisoare. Și aș fi putut, poate, să fie liber dacă spunea, mă lapă de Iisus, dar n-a spus. Și a murit la închisoare și în China avem pe pastorul Chung Hu-Chang, care e încă în închisoare de 41 de ani și așa mai departe. Așa că sunt mari, multe alte suferințe decât a noastră. Și e nedrept să fiu preocupat eu, bucuriile mele, plăcerile mele, și Dumnezeu vrea că să am plăcere în viață, să am bucurii în viață. Cine a făcut plăcerea muzicii și plăcerea soarelui și plăcerea florilor și atât, și plăcerea unei prietenii, a unei dragoste? Dumnezeu le-a făcut. Dar nu tot eu. Și dacă te dezobișnuiești de acest eu, nici suferința nu mai este numai eu. Nu mai este. Și să neacă suferința ta în cu totul altă chestiune, suferința lumii întregi. Spune în Biblie că atunci când evreii au scăpat din Egipt, din robie, Miriam și încă alte femei au început să danseze și să cânte de bucurie. Sigur, dacă ai scăpat de robie, începi să dansezi. Și îngerii, dacă au văzut pe evrei dansând, au început și ei să danseze. Și Dumnezeu i-a întrebat pe înger, voi de ce dansați? Păi uite că au scăpat evrei din robie și s-au înnecat egiptenii. Și Dumnezeu le-a spus, opriți dansul. Egiptenii, cine i-a creat pe egipteni?
Păi și ei sunt tot ai mei. Pe el îl doare. Și când tu te liberezi, dar altul suferă. Altul suferă. Și de uite, au scăpat evreii. Dar cum au scăpat? Au scăpat când seara ieșirii lor din Egipt, fiecare a tăiat un miel, nu? În fiecare casă un miel și s-a uns ușorii case cu... Dar mielul lui cum i-a fost pe inimă când l-au tăiat? Păi există și durerea asta. Există bucuria evreilor, dar există și alte dureri. Și mie, cine a creat mie? Și Dumnezeu a oprit pe înger să nu danseze. Există totdeauna și durerea altora și altora. Să vă spun de nepotul meu, la vârstă de 6 ani, era la masă și întreabă: tată, de unde avem noi carne? Și tata îi răspunde: de la department store, de la prăvălie. Și prăvălia de unde are carne? De la măcelărie, de la abator. Și abatorul de unde are carne? Și de la o vacă. Tată, vrei să-mi spui că noi ucidem vaci ca să avem de mâncare? Da, noi ucidem vaci ca să avem de mâncare. Dar de ce ucideți vaci? Păi nu s-ar putea fără asta. Mâncarea de carne este foarte folositoare pentru dezvoltarea trupului, de sănătate. Și copilul la 6 ani zice: dar noi explicăm vacilor de ce le omorâm și ne cerem iertare de la ele. Și n-a vrut să ia în gură o bucată de carne. Până când nu i-am explicat. Fiindcă sunt evreu, să vă dau o explicație. La evrei n-are voie nimeni să taie o găină sau un bou sau ceva, n-ai voie să taie. Numai un rabin, un fel de rabin special, se numește șochet, care capătă învățătură special. Numai el are voie să taie. Ai o găină, o duci la el. Ai o găscă, duci la el. Și el, acum ăștia moderni nu mai prea întrebințează, dar după legea lor, evreii când taie gâtul unui păsăr sau la abator când taie un animal, ei cântă animalului și spun: tu mor ca bou, dar tu devii o parte din trupul unuia din poporul sfânt. Și el, întărit de carnea ta, el va putea să laude și să cânte pe Dumnezeu și cumva și tu să participi la lucrul acesta, să înțelegi și să apreciezi. Vorbește cu animal. Și am explicat. Și de aceea spun la evrei, cei care țin legea evreiască, că orice masă la care nu vorbești din cuvântul lui Dumnezeu este o masă idolatră, fiindcă Dumnezeu a sacrificat atâtea animale și atâtea plante ca să trăiești tu și trebuie dus cu evlavie. Și noi luăm parte la durerea nu numai a oamenilor, ci la durerea întregii creațiuni. Spune Apostolul Pavel, că el era bătut, în fiecare oraș îl bătea sau arunca cu pietre în el și auzi ce are în gând. Zice: toată făptura, toată creatura geme, așteptând discuții. Auzi, pe el îl doare de animale, îl doare de plante, îl doare de tot. Și Biblia ne spune că să luăm parte la durerea aceasta, despre îngeri care sunt în lanțuri. Și despre Biblia ne spune că sunt în iad atâția oameni. Și cumva toată durerea aceasta este și a noastră. Și dacă un om ia asupra lui durerile, cum Iisus a venit și a luat durerile tuturora, durerea ta parcă se aliniază. Se alină, nu sunt numai eu. Și ce pot face eu ca să ușurez durerile altora? Spune Apostolul Pavel la Romani: și eu am o durere necurmată. Dacă până aici are o durere necurmată, probabil că are reumatism. Sau ce durere necurmată mai poate să aibă? Poate are sciatica, care are o durere necurmată zi și noapte. Sau are un necaz, poate nevasta lui, nu știu, nu se înțelege cu ea. Sau are vreun copil, noi nu știm dacă a avut nevastă, dacă nu știm despre el ce a avut. Spune el la un moment dat că nu are. Dar nu știm dacă n-a fost căsătorit niciodată sau a fost vără. Dar în orice caz. Zice: am o durere necurmată, poate și-a pierdut toți bani. Și am o durere necurmată, dar nu o durere a mea de ceva ce mi s-a întâmplat mie. Nu durerea mea că m-a bătut în atâția orașe și a aruncat cu pietre în mine. ci am o durere necurmată pentru poporul meu. Poporul lui era nemântuit. Dar dragii și dragele mele, cât sunt nemântuiți? Câți români sunt nemântuiți? Și câți americani aici? Și noi suntem, spune, Hristos în noi. Cine e acest Hristos în noi? Hristos în noi. Spune Scriptură cine este Hristos. În Isaia 53, omul durerilor
obișnuit cu suferință. Tu iei asupra ta, când îl primești pe Hristos, primești pe acest om al durerilor, care toată durerea lumii pe el îl doare. Spune Pavel, cine plânge și eu să nu plâng? Dacă Pavel spune aceasta, închipuiți-vă cum Hristos plânge pentru toate plânsetele noastre și cumva lași euul acesta. Și durerea aceasta toată devine durerea ta și te întrebi, ce pot face eu pentru a alina durerea? Eu nu pot alina durerea întregi omeniri, că sunt prea mic. Dar eu pot alina la dreapta mea, la stânga mea, dacă n-am bani de dat, dacă n-am. Dar fiecare poate da un zâmbet. Cât de bine face un zâmbet. Cât de bine face un zâmbet. Ieri m-am plimbat prin parc. Eu nu m-am mai plimbat când n-am putut să umblu. Ieri prima oară adevărat am mers în parc. Și văd pe un om șezând. Scria și îl întreb, ce scriți? Și făcea socoteala câți bani n-are. Și nu știu. Așa. Și am vorbit. Era tot evreu sărac. Și am vorbit. Și a început să-mi spună el ce necazuri are, cu o nevastă și și-a luat alta și alte necazuri. Și ce a avut, prin ce spitale, prin ce a trecut, nu se poate spune. Și era așa de fericit. Cineva s-a oprit și a zâmbit și a spus un cuvânt bun și a adus un zâmbet și pe buzele lui. Fiecare este durere, oriunde atingi. Fiecare din noi poate să fie mângâieri. Uite, duminica viitoare, ce este? Rusalii, nu? Coborârea Duhului Sfânt. Ce se numește Duhul Sfânt? Duhul Sfânt? Mângâietor, nu? Și dacă n-ai Duhul, nu ești al Lui. Și dacă ai Duhul, tu ai un Duh acesta de mângâiere, de bunătate, nu? Păi și în lumea aceasta, pretutine unde mergi, ridică un capac și vei vedea un copil care plânge, nu vei vedea un copil care râde. Fiecare, un pretutine o durere. Și dacă poți să aduci zâmbetul cerului în lumea aceasta, ceva mai bun decât asta, nu există. Spuneam fratelui care m-a dus cu mașina, cel mai bun lucru e să predici despre dragoste, fiindcă atunci e sigur că nu te poate critica nimeni, fiindcă dacă te critică, înseamnă că n-are dragoste. Așa că predici despre dragoste. Și dacă din dragoste poți să aduci zâmbete, și nu știu dacă am timp mult, dar vreau măcar un exemplu să vă dau a ce înseamnă a avea Hristos în tine. Hristos în tine e așa o realitate cum un copil în pânticul mamei, e o realitate în mine, suntem doi. Mama dorește un lucru, copilul dă cu piciorul în burta mamei, nu? El are de acum dorințele lui. Și el va avea un alt caracter decât caracterul mamei. El va fi o personalitate mare, aparte. Și este Hristos în noi. El ne comunică caracterul său. Și poate produce așa frumuseți, una din cele mai mari frumuseți pe care o cunosc, este al unei surori cu numele de Edith Taylor, aici în America. Ea, la vârsta de 23 de ani, s-a căsătorit cu un băiat, se numea Herman, și s-au iubit ăștia și au trăit 22 de ani împreună în nespusă fericire. Ei unul de altul nu se despărțea. Dacă pentru servici trebuia să plece în alt oraș, în fiecare zi scria, telefona, nu exista. Ea aducea o floare, ei nu erau ei bogați, dar ce? Tot numai o mânca din ochi. Altceva nu. Ei doi o fericire. După aia, el a înaintat în serviciul lui și l-au trimis în Japonia, compania unde lucra, să facă în Japonia. Și din Japonia, în fiecare zi, trimitea o zi și o scrisoare, cu dragoste și nu știu. Și pe urmă, ea avea de acum 45 de ani. Și după aceea scrisorile au devenit mai rare și pe urmă mai rare. S-a gândit, el are treabă multă, are acolo de lucrat, Japonia, pe cum și într-o limbă străină trebuie să vorbească și japoneza e încurcată și de aia nu mai îmi scrie așa. Și după aceea scrisorile au devenit mai rare și pe urmă mai rare. S-a gândit, el are treabă multă, are acolo de lucrat, Japonia, pe cum și într-o limbă străină trebuie să vorbească și japoneza e încurcată și de aia nu mai îmi scrie așa. Ca într-o zi să-i spună, m-am îndrăgostit de o fată de 19 ani. Nevasta avea 45. Și divorțez și mă căsătoresc cu o fată de 19 ani. Eu nu mai sunt tânără, pentru crescut copii, dar voi face ce voi putea
trimite copii aici, că aici altă educație o să aibă decât în Japonia și așa. Trimite copiii la mine și a trimis cei doi copii. Și când a avut pe copiii aceștia așa de drăguți, s-a gândit, dar este drept să iau copiii aceștia de la mama lor firească. Și a scris ea fetei alea, Aiko, care i-a luat soțul. I-a luat soțul. Casa mea este deschisă pentru tine. Vino și crește-ți copiii la mine în casă și din ce câștig eu și eu o să te ajut și eu o să fii servitoare la copiii tăi și Dumnezeu să-ți ia tot binele. Și aia a sosit și povestește ea s-a dus la aeroport să primească pe aia care i-a stricat ei fericirea ei, că zicea ei s-a dus la aeroport să o primească cu o floare. O floare. Și ce când aia a ieșit din avion, micuță, cum sunt japonezele astea, cum sunt americane, și parcă nu îndrăznea să se apropie, dar era așa un zâmbet de frumos pe fața sorii noastre Edith. Fața ei spunea iertat, iubit, primit, și a căzut aia cu plâns în brațele sorii noastre. Un creștin poate să fie și așa. Noi nu putem ierta. Nu se poate ca o nevastă să facă altceva decât greșeli. Orice bărbat știe. Bărbații nu greșesc niciodată. Surorile greșesc. În orice supă, ori e prea multă sare, ori e prea puțin. Ceva este greșit, nu? În fiecare lucru. Și mereu, nevestele, și tu dacă ești bărbat, cum, dacă sunt bărbat, nu pot să înghiți toate. Și fiecare găsim greșeli la copiii noștri, la soții noștri, la frații noștri, la biserici găsesc greșeli la pastori. Încă n-a căzut niciun pastor din cer. Eu am văzut foarte mulți pastori, eu am cunoscut mulți pastori. Pastor căzut din cer nu există. Eu am și are un păcat și are o predică e mai bună și una e mai tea, nici predicile mele. Eu știu că mă străduiesc să predic. Unele ies mai bune, altele ai și tu, toane, ai și tu diferit. Și pastorul găsește greșeli la enoriașii lui, la toate acestea. Iisus îi spune celuia care l-a vândut. Dacă deschide gura Iisus, trebuie să iasă ceva bun. Și Iuda se întreba, ce o să-mi spune Iisus după ceea ce am făcut? Și Iisus îi zâmbește și îi spune, prietene. Și cu câtă suavitate, cu câtă bunătate va fi spus cuvântul acesta, prietene, o încurajare la întoarcere. Și să învățăm și noi. Nu sunt numai eu, Richard Wurmbrand. Richard Wurmbrand are toate scuzele din lume. S-a născut în păcat. S-a născut în păcat, a fost zămislit în nelegiuiri. Ce să aștept de la el? În școală am fost învățat de profesori care erau necredincioși. Împrejurările vieții l-au făcut așa cum este. Ce să aștept de la el? Asta este Richard Wurmbrand. Da, dar mai este un al doilea. Aici mai trăiește un al doilea, Hristos. Și trebuie și El să se arate. Trebuie El să se arate și trebuie El să domine. Hristos în noi, nădejdea slavei. Că dacă Hristos nu e în noi, că a fost pe Golgota, tot respectul, dar de mântuit nu mă poate mântui decât dacă este și în mine. Că este în cer, rege al regilor. Mare onoare pentru El, dar asta pe mine nu mă mântuiește. Mă mântuiește numai dacă este și în mine și îmi comunică din caracterul Său. Hristos în noi, nădejdea slavei. Și numai câteva minute să vă iau, să vă văd ce frumos poate să fie un suflet omenesc. Să vă spun acum de un copilaș, de un mic copilaș. În Rusia, propriu-zis nu în Rusia, în Lituania, dar în Uniunea Sovietică, au arestat pe un frate baptist și noi am aflat că l-au arestat tânăr. Și ne-am gândit, el e arestat, maică sa săraca, ce face? Că din Iafa copilul lui trăiește. Și am trimis $200, nu-i mare lucru $200, dacă n-ai și n-ai. Și până avem de ajutat la tare mulți, nu putem să trimitem cu mile. I-am trimis $200. Și spre marea noastră surprindere, căpătăm o scrisoare de mulțumire nu de la mamă, sau ci chiar de la el. Se liberase din închisoare și ne spune în scrisoare că la închisoare
a fost trimis să lucreze la muncă forțată într-o mină de uraniu și acolo sub pământ în mină un mare minereu i-a căzut pe spinare, i-a frânt spinarea și acum este cocoșat. Și pe chestia asta l-au și liberat, că nu mai era bun de muncă. Și spune, eram așa de trist că sunt cocoșat. Am 21 de ani. Care fată o să mă iubească? Care fată să căsătorește cu un cocoșat? Ce să fac eu? Cine invită pe un cocoșat? Hai că avem o companie să fii și tu cocoșatul acolo. Cine se uită la un cocoșat? Câteodată merg pe stradă și copii țipă după mine, cocoșatule, copii răi care își bat joc de un infirm. Și eram așa de trist, până când într-o zi am mers pe stradă și mă oprește un copilaș, poate de 8 ani sau de 9 ani, și îmi spune, nene, ce ai dumneata acolo în spinare? Și eu știam, acum iarăși vine o cară, o bătaie de joc, dar n-aveam ce să răspund, am spus, am o cocoașă. Și copilul ăsta care vin rusalile Duhului Dumnezeu, copilul ăsta avea Duhul lui Dumnezeu și a spus, nene, să nu crezi că ai cocoașă în spinare, te minte diavolul, n-ai cocoașă. Îți spun eu ce ai. Ai în spinare o cutie și în cutia aceea sunt aripi. Și dacă porți cutia aceasta cu dragoste, cu răbdare, cu liniște, cu pace până la urmă, când mor, deodată se desface cutia, ies aripile și aripile astea te ajută să ajungi cu zbor în cerul. Mulțumește lui Dumnezeu pentru ce ai în spinare. Și îmi scrie el în scrisoare, am plâns când mi-a spus copilul cuvintele acestea și plâng și acum iarăși când scriu această scrisoare. Ce copil ăsta? Putea și el să râdă de un cocoșat. Ce n-am nevoie de cocoșat, mă duc mai bine skateboarding. Știți aia copilașă? Ce? În fine, să dai peste cap, nu știu unde. Să mă duc la joaca mea, dar din joaca lui, la vârsta de 9 ani, din joaca lui și-a luat timp, din joaca lui și-a luat timp, o să joc mai târziu, o să mă joc 10 minute mai puțin, dar să dau o mângâiere unui cocoșat. Tare, aș vrea să fiu și eu cum e copilașul ăla, că viața se împarte în două. Una, din copilărie până la maturitate, orice copil vreau să devin matur. Și până când e devenit iar cu adevărat matur, vine a doua parte a vieții, când vrei iar să devii copil. Aș vrea eu să fiu un astfel de copil. Să nu fac lucrări mari pentru Domnul, să nu umblu să predic, să nu scriu cărți, nu. Dar când văd un cocoșat, să mă opresc din toate cele și îi spun cocoșatului, lasă că asta nu sunt cocoașe, astea sunt aripi. Există și așa ceva, Și oriunde pot, un zâmbet, un cuvânt bun, că nu sunt numai eu, la mine nu poți să ai pretenții, dar Hristos în noi. Mai este încă una. Hristos în noi, nădejdea slavei. Să nu-L lăsăm pe Hristos să fie numai pe Golgota pentru noi, a suferit mult. Să nu-L lăsăm singur nici în slavă și să nu ne lăsăm până când nu devine El parte din os din oasele, zice Scriptură, os din oasele Lui, nu? Sânge din sângele Lui, să devenim cum copilașul în pânticul mamei. Este unul cu mama sa. Fiecare are un buric. Poate să ajungă la 80 de ani, dar buricul îi amintește, tu ai fost odată legat de o legătură umbilicală de mama ta. Mama poate să fie moartă de 30, de 40 de ani de la amintire. Și noi toți trebuie să ne amintim, noi de la Dumnezeu venim. Și trebuie acum de la Dumnezeu să avem ceva în noi, pe Hristos locuind în noi. Să ne ajute Dumnezeu ca fiecare dintre noi să avem pe Hristos locuind în noi, să mai lăsăm la o parte pe euul acesta și bucuriile Lui și durerile Lui, să ne bucurăm cu tot cei să se bucură, dar ce frumos ar fi să începem să ne rugăm pentru cei din Malawi și pentru cei din Iran și pentru cei din România. Câte biserici s-au dărâmat în România și biserica mea din București s-a dărâmat dărâmarea unei biserici pentru un păstor ca și cum i-a murit copilul. Sunt atâtea tragedii pretutine și fratele Meșcala care a murit după 43 de ani închisă. Sunt atâtea lucruri și să iau parte la toate acestea și să aduc pretutine
mângâiere și pace și parcă să se însenineze oriunde intru, să iasă niște să se înseninătate fața ta. Intră cineva, este un om care are Hristos în el. Eu am cunoscut astfel de oameni. Și să dea Dumnezeu ca astfel de oameni să fim fiecare dintre noi și mai ales pe cei din cor, îi rog, pe cei din cor. Știu despre unul, era o biserică, avea un predicator, unul mare de tot. Și avea un cor de copii. Și copilul se numea Iosif Berchman. A rămas în istorie, în veacul al XVI-lea. Când el cânta în cor, așa o strălucire era pe fața lui. Și de câte ori spunea Hristos, parcă avea miere pe buze. Și de câte ori cânta, el a murit pentru noi, curgeau lacrimi. Și de câte ori spunea mântuire, vedea pe fața lui, ăsta dorește din toată inima mântuirea mea. Și se rugau oameni și se pocăreau oamenii în biserică, nu din predica păstorului, ci din felul cum cânta băiatul ăsta în cor. Și a rămas în istoria bisericii că a fost un asemenea băiat în veacul al XV, încă acum scrie despre el. Să ne punem toată inima să se vadă că nu trăiesc numai eu, ci Hristos trăiește în mine. Dumnezeu să vă binecuvânteze pe toți. Amin. Psalmul 143. Doamne, ascultă-mă rugăciunea, pleacă-ți urechea la cererile mele. Ascultă-mă în credincioșia și dreptatea ta. Nu intra la judecată cu robul tău, căci niciun om viu nu este fără prihană înaintea ta. Vrăjmașul îmi urmărește sufletul, îmi calcă viața în picioare la pământ, mă face să locuiesc în întuneric, ca cei ce au murit de multă vreme. Îmi este mâhnit Duhul în mine, îmi este tulburată inima în lăuntrul meu. Mi-aduc aminte de zilele de odinioară, mă gândesc la toate lucrările tale, cuget la lucrarea mâinilor tale. Îmi întind mâinile spre tine, îmi suspină sufletul după tine ca un pământ uscat. Grăbește de mă ascultă, Doamne, mi se topește Duhul, nu mi-ascunde fața ta, căci aș ajunge atunci ca cei care se coboară în groapă. Fă-mă să audiți de dimineață bunătatea ta, căci mă încred în tine. Arată-mi calea pe care trebuie să umblu, căci la tine îmi înalt sufletul. Scapă-mă de vrăjmașii mei, Doamne, căci la tine caut adăpost. Învață-mă să fac voia ta, căci tu ești Dumnezeul meu. Duhul tău cel bun să mă călăuzească pe calea cea dreaptă. Pentru numele tău, Doamne, înviorează-mă. În dreptatea ta scoate-mi sufletul din necaz. În bunătatea ta nimicește pe vrăjmașii mei și pierde pe toți protivnicii sufletului meu, căci eu sunt robul tău. Amin. Iubiți frați, iubite surori și tare, tare dragi copilași, am trăit și încă trăim cu toții zile de adâncă tristețe. Se spune că 70.000 de români au fost uciși. Acum ar fi fost 70.000, ar fi mai mulți, mai puțini, cum e în cazul de astea. Nu s-a putut număra exact, dar toți vom fi văzut la televizor sau am citit în ziare sau am auzit femei plângând pe copilul lor, pe soțul lor care a murit. Trăim și zile de mare bucurie că năpasta peste România în mare parte a trecut
o năpastă cum România n-a cunoscut încă. România a avut o istorie cu multe amărăciuni. Și turci, și leși, și ruși, și toți au trecut peste România, dar așa ceva încă n-a mai fost. Și poporul român răsuflă ușurat și cu el împreună răsuflăm și noi, că fiecare din noi am plecat din țară, dar am luat țara cu noi în inima noastră rănită. La mine Dumnezeu a făcut așa că am trecut prin multe țări, dar pretutindeni am luat România cu mine. Și voi tot așa, în trupul sunteți departe de România, dar cu sufletul acolo sunteți. Din sânge apă nu se face și românul tot român rămâne și inima lui bate pentru țara lui. Și fiecare din noi avem pe dragii noștri acolo. Ce a însemnat pentru mine acum 2 zile noaptea, pentru prima oară am auzit vocea unor dragi ai mei, nu i-am auzit de 24 de ani. Și acum i-am auzit și mi-a povestit cum fiul lui a fost arestat și urma să fie executat. Un fiul unui tare drag al meu și el a pus numele lui său tot Richard după mine. Și urma să fie executat. Și noaptea în care trebuia să fie executat s-a deschis celula, ieși afară. El era sigur la împușcare. Când a ieșit din celulă, i-a spus, fii fericit, a fost împușcat altă cineva. Și acum noi nu mai împușcăm pe nimeni. Du-te acasă. Mă închipit ce a însemnat pentru tânărul ăsta, care s-a așteptat să moară și a auzit că Dumnezeu a făcut altă alegere. Să moară un vinovat, în loc să moară un nevinovat, și el este acasă la părinții lui. Fiecare din noi, într-o măsură mai mare sau mai mică, am trăit frământarea României, durerea ei și bucuria ei și ne așteptăm ca anul acesta să dea țării acestea obosite odihnă, pace, liniște și să facă din România aceasta frumoasă o grădină a Evangheliei în care poporul să nu mai fie asuprit, să nu mai fie necăjit și fiecare să poată liniștit să-și ducă o viață în familie și în societate și în stat, așa cum e plăcut lui Dumnezeu. Și acum vreau să vă vorbesc despre textul din Psalmul 143, versetul 10. David spune lui Dumnezeu, învață-mă să fac voia ta, căci tu ești Dumnezeul meu. Dacă eu vreau să devin cizmar, mă duc și învăț cizmăria de la un cizmar. Dacă vreau să devin croitor, învăț de la un croitor sau de la un croitoriat. Dacă vreau să devin templar, de la un templar. Și dacă vreau să duc o viață cu adevărat frumoasă, sfântă, o învăț de la cel mai sfânt, de la Dumnezeu. Și zice, tu, Dumnezeul meu, să mă înveți. România a avut parte, unul după celălalt, de dictatori, de oameni mici, care au vrut să impună voia lor. Voi toți să faceți după cum poruncesc eu. Și David spune, să nu mă mai iau după ceea ce spun oamenii, ci tu însuți, Dumnezeu, să mă înveți ce să fac, să mă înveți cum să împlinesc voia ta. La introducere, aici nu este timp, astă seară pentru studiu biblic, dar acasă, dacă vreți să citiți Ezechiel, capitolul 46, veți vedea lucrul curios, că în templul din Ierusalim, care era poruncit să se reclădească, și acum e pe cale să se reclădească în Ierusalim, s-au făcut de acum primele pregătiri pentru reclădirea templului din Ierusalim, în templul acela intrai în templu pe o poartă și de ieșit puteai să ieși numai pe altă poartă, pe poarta de vis-a-vis. Nu puteai, pe poarta pe care ai intrat, nu puteai să ieși. Și tot așa, în orice biserică, noi intrăm într-un fel, dar de ieșit trebuie să ieșim într-altfel.
spune de magii de la răsărit că au venit să-L vadă pe pruncul Iisus, au venit pe un drum. Dacă n-au plecat, au plecat pe alt drum. Nu poți să pleci pe drumul pe care ai venit la Iisus. Noi toți venim în biserică încărcați de grijurile, de necazurile noastre, lacrimi, certuri, frământări, păcate, fel de dureri prin care am trecut. Și la intrarea în biserică, la noi nu se cântă, la biserici ortodoxe obiceiul să se cânte cuvintele astea, dar de fapt exprimă ceea ce toți creștinii își doresc când intră într-o biserică, toată grija cea lumească de la noi să le pădăm, știți că se spune la toată liturghia ortodoxă? Și când intri în biserică, le pădăm. Asta a fost, am avut cu necaz cu soțul meu, cu soția mea, cu copilul meu, cu părinții mei, cu afaceri, cu fel de fel, cu boală, cu fel de fel. Dar aici, toată grija cea lumească, dacă am venit la biserică, o lepădăm. Însă tare mulți fac așa. Se zice că un bătrânel, cu un sac în spinare, tare greu urca un drum care ducea spre vârful unui deal. Greu. Și din urmă l-a ajuns o căruță. Și căruțașul i-a spus, moșule, intră la mine în căruță, că am loc pe ăsta foarte fericit, intră în căruță, dar sacul îl lasă în spinare. Și i-a spus, pe de ce nu pui sacul jos, moșule? Și a fost destul de frumos din partea dumitare că m-ai luat pe mine în căruță. Ce să mai pun și sacul jos? Noi, când venim la biserică, lăsăm toată grija cea lumească. Aici cântăm, aici ne rugăm, aici auzim cuvântul lui Dumnezeu, aici ne îmbrățișăm cu frații, cu surori. Și mulți dintre noi au obiceiul, când se termină la biserică, ne luăm iarăși sacul și aceleași oftate și aceleași griji și aceleași păcate, iar le luăm cu noi. Nu se poate. Intri în biserică pe un drum și ești pe un alt drum, pe cu totul alt drum, pleci de aici un om liberat și simplu nu mai e de face cu lucrurile din trecut. Suntem oameni noi, avem credință în Domnul Iisus și credința asta să dăm încredere în credința noastră. Credința o să ne ducă la cel. Când era copilașul meu mic, mă întreba de unde se iau caise. Zic, uite ce este, pui un sâmbure de caise în pământ, uzi pământul și cu vremea iese cais. Gata. L-a luat pe frață, a pus un sâmbure de cais în pământ, a turnat o ceașcă cu apă și până a început să dezgroape, să vadă dacă a crescut caisul. Nu crește caisul așa. Trebuie să iei timp. Să ameni sămânța și apoi aștepți, nu? Până la anul viitor, la vremea cuvenită, să dea roadă. Și dacă este sămânța aceasta a credinței în inima noastră, noi din partea noastră trebuie să fim odihniți acum. Eu nu trebuie să am grijă de ficatul meu, lucrează. Nu trebuie să am grijă de hormonii mei. Nu trebuie să am grijă de plămânii mei. Astea automat merg. Și dacă este sămânța aceasta a credinței în inima mea, cel care a sămânat sămânța aceasta în mine, cel care a început buna lucrare în mine, o va duce până la sfârșit. Că cinstea lui, onoarea lui este în joc în chestiunea aceasta și noi putem să ducem viața în liniște, Și liniștit să învățăm de la Iisus, care reprezintă pe Dumnezeu Tatăl pe pământ, să învățăm de la El cum să facem noi voia Lui. Ce învățăm de la Mântuitorul cum să face voia Lui? El este dragoste întruchipată, apoi dragoste la toți le place. Dragoste e bine. Să fii iubit e bine. Dar și să iubești, asta e altă chestie. Bine, și de iubit. Noi suntem gata să iubim, dar spune Mântuitorul că și hoții să iubesc între ei. Să iubești nu numai pe cel bun, să iubești și pe cel rău. Să iubești și pe cel mai rău. Iisus, Mântuitorul nostru, a avut în fața lui niște oameni care l-au bătut până la sânge, i-au pus cu unul de spin, l-au scuipat, l-au bagiocorit și au bătut cuie în mâinile și în picioarele lui. Păi și pe ăsta poți să-l iubești? Iisus pe ăștia i-au iubit. Poți să iubești și pe Ceaușescu? Pe el ce a făcut? Pe el a făcut ceea ce a făcut Pilat și cu Caiafa și cu toți ăștia, nu? Și Iisus pe cruce primului gând, ăsta a fost. Un gând de iubire. Tu, Doamne, ei mi-au făcut.
Acum tu o să judeci cum știi tu. Eu spun, eu aici, care m-am făcut om, eu spun ceea ce am eu în inima mea. Eu te rog, iartă-i, că și nu știu ce fac. Că nu știu ce fac. Ei nu știu că dacă bați în cui, în carne vie, ei nu știau că doare. Ei când au văzut că curge sânge, când l-a biciuit, ei nu știau că doare. Ei n-au văzut pe mama lui Iisus plângând la piciorul crucii. Ei n-au știut că pe o mamă o doare când îi răstignește pe fiul ei. Cum de n-au știut? Lasă Dumnezeu să judece lucrurile astea toate. Eu, Iisus, s-a făcut om și s-a făcut om iubitor. Eu, din partea mea, eu cuvinte rele nu voi spune. Dumnezeu să-l judece cum știe El. Dar eu spun, Tată, iartă-i că și nu știu ce fac. Știu că e tare greu de primit o asemenea predică. Când Mântuitorul a venit pe pământ, n-a plăcut predica lui pentru multe lucruri, că el vorbea împotriva păcatului și oamenilor le place păcatul, păcatul e dulce, că dacă n-ar fi dulce, nimeni nu l-ar face. Dar mai ales i-a durut pe ei că Iisus a învățat pe oameni dragostea de vrăjmași. Ei aveau acolo guvernanți romani, adică o putere străină care îi domina și nu numai Mântuitorul a fost răstignit. Romanii au răstignit zeci de mii de evrei. Spune că au răstignit atâția oameni, un istoric, Iosifus Flavius, care a trăit pe vremea aceea, spune că romanii au răstignit atâția evrei că nu mai erau lemne pentru ca să se facă cruci și nu mai era loc în care să pună crucile acele. Și erau niște satrapi, niște răutăcioși, niște asupritorii ăștia romani. Și Mântuitorul, tot evreu, a fost pus în fața situației acesteia. Tu ce ai de spus? La finalul acestui mesaj, privim spre lucrarea tainică a lui Dumnezeu în om. Hristos în noi nu este o metaforă, ci o respirație nouă, o naștere din lumină. Când El locuiește în inimă, începem să înțelegem că Hristos trebuie trăit, nu doar cunoscut, iar sfințenia nu se naște din împrejurări, ci din adâncul ființei. Atunci, ego-ul se micșorează, fiindcă ochii noștri văd în sfârșit durerea altora, iar suferința devine misiune când este purtată împreună cu Hristos. În această lucrare tainică se naște și compasiunea adevărată, izvorâtă nu din efortul omului, ci din prezența Lui în noi. Iertarea devine dovada maturității spirituale, iar inimile se deschid spre o frumusețe pe care firea omului nu o poate crea. Hristos în noi creează frumuseți imposibile omului firesc. Așa se face că adevărata dragoste nu se plânge, ci slujește. Biruința nu este zgomot, ci pace interioară. Sufletul credincios devine o flacără care nu se stinge, purtând în el nu doar lacrimile proprii, ci și lacrimile lumii. Și chiar și un tufiș de spin poate arde pentru slava lui Dumnezeu. Să plecăm cu această dorință, nu doar să vorbim despre Hristos, ci să-L purtăm în noi. Amin. Dacă acest mesaj ți-a adus pace și întărire, abonează-te și apasă clopoțelul ca să primești următoarele resurse duhovnicești. Distribuie videoul cuiva care are nevoie de curaj și speranță. Împreună, lăsăm cuvântul să circule, iar Evanghelia să aprindă inimi noi. Domnul să te binecuvânteze!